Salutare băieți și fete, eu sunt Electric Reaper slash Alex, dacă vreți să mă ziceți așa. Și vom căuta pe Akinator. Am vrut și eu să fac episod. După ce l-am văzut pe prietenul meu, Răzvan, puteți să căutați pe YouTube Răzvan Buponete, jucându-se chiar acum, e ora 11:20 seara. Think about a real or a fictional character. I'll try to guess who is it. Ok. O să ne gândim la Towelie din South Park, fiindcă chiar aici, dacă nu știți, mă uit chiar la South Park, episodul cu Towelie, cartea lui Towelie. No. No. Yes. Nu e fată. Văd că nu poartă. Da, este. Nu. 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 Da. Nu. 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 Da. Nu. Towelie, prosopul. Bravo, măi. Don't forget to bring the towel. Hai să căutăm și pe Hanky. Pe Hanky. No, Hanky the Christmas poop. No. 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 Oh, credeam că scrie two legs. Have two eyes. Yes. No. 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 No, nu e pentru copii, e pentru... Da, vorbește. Nu. Cred că la pe Hanky, the Christmas poop. Mr. Hanky, Christmas poop. You smell it all like flowers. Hai să vedem dacă o fi prietenul meu Răzvan Buponete aici. Nu. Da. Probably. A făcut puține. Nu. Nu. Da. Nu. Nu. Probably. Don't know, baby. No. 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 Stai. No. Twitter. Nu cred că are Twitter, Răzvan, cred că are Skype. Nu. Nu e Markiplier. Nu e PewDiePie. Nu s-a jucat Final Fantasy 4. Nu e cam așa frumos. Da, mă știe. Nu e din familia mea. Da, e un prieten. Nu. Da, totuși. Think of your male best friend. O să zic yes. Playing. Ce ziceți să caut pe Markiplier? Pariu că nu o să-l găsească.
Da, el e. Și l-a găsit pe nostru Mark Player. Serios, ce poze a făcut? Yes. Hai să-l căutăm pe Pewds. Nu. Pe Illuminari. Nu o să-l găsească. Nu. Oh. Nu. Da. N-are skin. Yes. No. Don't know, bă. Nu. Yes. No. Don't know. No. Probably. No. No. Yes. Hai că pe Illuminati nimeni nu o găsește. Nu! Ce căldinche-dui sec. Da, e din mitologie. Donga nu are dic. Am spus, e din mitologie. Nu e Pokémon. Da, poate să-ți pare. Nu are. Nu. Don't know, bro. Nu. Probably 6. Yes. Nu. Mamă, cât o să țină chestia asta. Nu. Asta mai întâmplat de 7000 de ori. Nu. Nerejos. Asta de l-a găsit. Și ceva. The Illuminati. Ok. Și ultimul. Kenny McCormick, scuze.
everywhere. Humble folks without impatient. Sper că ați auzit muzica. Nu vreți început muzica asta. Bravo, măi, Kenny McCormick. Și, uite. Ups. Era... Acolo e Man, Bear, Pig, Omo, Porc, Urs. O să-l caut pe Man, Bear, Pig și gata, episodul. Pe tot corpul. Probably. No. Yeah. No. Da. Bravo, Man, Bear, Pig. Fix episodul cu el se dă acum la televizor. Sper că v-a plăcut episodul. Nu uitați să dați un like și un subscribe. M-am fost Alex și vă salut. Bye, bye.